dar în același timp și îmi doresc să trec peste, să-mi fac curaj, să depășesc asta și cu cât vorbesc mai mult îmi dau seama că am depășit-o. Așa, mă simt din ce în ce mai relaxată. Și atât. Să zicem că când ai simțit pentru ultima oară această emoție? Adică emoție care nu-ți dă voie să vorbești, nu-ți dă voie să te exprimi. Când am simțit ultima dată? Da. Te-ai simțit expusă, că așa ai zis, că te simți expusă. Și dacă mergeam până la magazin ca să cumpăr ceva, mă simțeam expusă, să spun așa. Da, voi să mai vorbești în fața Da, unei nu, viețini sau ceva? nu am dat niciodată cursul unei conversații, de Adică, teamă de a nu mă bloca și de a nu mai ști ce să... cum să mă comport, ce să spun, cum să duc conversația la capăt. Deci, practic, ai trăit într-o lume care nu era a ta. Da, Și te-ai trezit cumva, păi vreau să trăiesc. da. Super. A câta ședință este asta? A patra ședință, A patra ședință. Consider că te-a ajutat foarte mult. hipnoza? Foarte, foarte, foarte mult. Datorită hipnozei și datorită ție, cu tine am lucrat, mă simt un alt om. Am depășit foarte multe trăiri neplăcute. Mă simt un alt om. Simt că viața mea a luat-o de la zero. Mă simt minunat. Deci ai depășit anxietatea, practic. Da. Depresia ai avut-o sau ceva de genul ăsta? Da, a fost și depresie. A fost, da. Legată mai exact de moartea mamei. Da, care am trăit 20 de ani cu această traumă în suflet și am avut impresia că, nu că am avut impresia, eram convinsă că nu o să depășesc niciodată această trăire și că golul meu din suflet nu o să-l umple nimeni niciodată. Iar acum sunt împăcată, sufletul meu este plin de lumină, nu mă mai simt singură, mă simt împlinită, nu mă mai simt abandonată, nu mai simt că a fost totul foarte greu. Mie mi se părea că, nu știu cum să spun, să mă fac înțeleasă, mi se părea că trăiesc într-un coșmar. Iar acum, dacă mă uit în spate, nu mai văd acel coșmar. Deci, practic, te simțeai blocată Da, și da. trăiai o viață care nu ți aparține. Da, da. Acum nici nu mai pot să spun că nici nu mai știu ce simțeam atunci, nu mai simt acea durere. Deci acel concept Da, de viață da, închisă da, a dispărut și da. ai început să te relaxezi Da, și practic ai început să-ți trăiești viața, da, să te bucuri de ea da. la un alt nivel. Da. Exact. Mulțumesc tare mult pentru Și eu îți mulțumesc. acest curaj. Dragilor, tocmai am experimentat cu ea această parte că ea era blocată și nu putea să vorbească în public, iar acum a acceptat foarte ușor să facă acest filmuleț. Dacă vrei și tu să ai parte de un asemenea tratament în viața ta, www.hipnozaeduardbogdan.ro. Vă recomand cu drag, cu toată căldura. Mulțumesc tare mult pentru împărtășire.